Am crezut mereu că dragostea înseamnă sacrificiu, până în ziua în care fiul meu mi-a demonstrat că mă înșelam. După un accident minor, s-a oferit să mă ducă la spital. Am avut încredere în el, dar în loc de asta, m-a lăsat pe marginea căii ferate, cu zăpada căzând în fulgi mari și deși și cu vântul tăindu-mi pielea goală. S-o ia frigul, a râs el, e obișnuită cu suferința. Ceea ce a uitat el este cine i-a construit viața, cine i-a finanțat fiecare pas. Nu l-am implorat, nu am alergat după el, am dat un telefon, în tăcere, și am înghețat tot ce credea el că este al lui. Termometrul arăta 15 grade Celsius când a ajuns Ștefan după mine în acea dimineață. Îl priveam de la fereastra micului meu apartament din Brașov, stând în BMW-ul său argintiu cu motorul pornit, butonând telefonul în loc să urce să bată la ușă. Era tipic pentru el acum, să se aștepte să cobor în grabă, de parcă aș fi fost angajata lui personală, nu mama lui. Mi-am luat timp să-mi pun haina. Nu paltonul gros de iarnă pe care îl cumpărasem de la un magazin second-hand anul trecut, ci haina subțire de lână care fusese a răposatului meu soț, Mihai. I-am spus lui Ștefan de mai multe ori că mă face să arăt ca o boschetară, dar era singurul lucru care mai rămăsese de la el și gerul lui ianuarie nu avea să mă împiedice să o port. Când am coborât în sfârșit, Ștefan nici măcar nu s-a uitat la mine în timp ce mă urcam pe scaunul pasagerului. Am ormăit că întârzii, punând deja mașina în mișcare. Bună dimineața, Ștefan! Și eu sunt bine, mulțumesc că întregi. A oftat în acel mod pe care îl perfecționase încă din adolescență, ca și cum simpla mea existență ar fi fost un obstacol personal pentru el, apoi a spus că trebuie să vorbim după programarea la medic. Stomacul mi s-a strâns, dar mi-am păstrat vocea calmă, întrebându-le despre ce voia să vorbim. Despre aranjamentele tale, despre viitorul tău, a răspuns el. Aranjamente, de parcă aș fi fost o mobilă care trebuia mutată. M-am uitat pe geam la străzile înghețate ale Brașovului, amintindu-mi cum, la 10 ani, mă implora să nu merg la muncă în timpul viscolelor pentru că era frică să nu pățesc ceva. Acum, la 40 de ani, vorbea despre mine ca despre o problemă de rezolvat. Accidentul fusese minor, o alunecare pe gheața din parcarea supermarketului cu 3 zile în urmă, care mă lăsase cu câteva vânătăi și o încheietură dureroasă. Dar Ștefan insistase că era un semn că devin nesigură pe picioarele mele. Andreea, soția lui, folosise cuvântul povară la telefon, când credea că nu o pot auzi. Povară. După tot ce sacrificasem. Am încercat să schimb subiectul, întrebându-le cum era Luca, nepoata mea de 17 ani. Ocupată cu școala, a răspuns el sec, are lucruri mai bune de făcut decât să vină în vizită. Minciună. Raluca îmi trimisese un mesaj cu o seară înainte, întrebând dacă poate trece pe la mine în weekend. Ștefan probabil îi interzisese, așa cum făcuse de atâtea ori înainte. L-am întrebat direct, cu o voce care speram să nu-mi trădeze tremurul, dacă știe că nu sunt o povară, că a fost doar un mic accident, că se poate întâmpla oricui. S-a oprit la un semafor roșu și, în sfârșit, s-a uitat la mine. Ochii lui, care odinioară fuseseră calzi ca ai tatălui său, erau acum reci și calculați. Mamă, ai 68 de ani, trăiești singură în garsoniera aia. Ce se întâmplă dacă pici și nu te găsește nimeni zile întregi? Am încercat să argumentez că am vecini, că am prieteni. M-a întrebat ironic când m-a vizitat ultima oară cineva care nu era din familie. Întrebarea m-a durut, pentru că știam răspunsul. Trecuseră luni de zile. După moartea lui Mihai și, mai ales, după ce Ștefan începuse să comenteze despre cât de nepotrivit era ca mama lui să se agațe de străini, încetaserăm să mai depun eforturi pentru a menține prietenii. A continuat, pe acel ton condescendent pe care îl folosea cu angajații săi, spunându-mi că el și Andreea au cercetat niște opțiuni, că există locuri foarte drăguțe unde aș putea avea companie, activități. Cămine de bătrâni. Comunități pentru seniori cu servicii medicale la fața locului, bucătar, divertisment. Nici măcar nu ai ascultat opțiunile, a insistat el, i-am spus nu. Semaforul s-a făcut verde și a accelerat brusc. Restul drumului până la policlinică a trecut în tăcere, dar îi simțeam iritarea radiind ca o căldură de pe scaunul șoferului. Era aceeași energie pe care o avea când era copil și nu obținea ce voia, acea furie tăcută și mocnită care, în cele din urmă, exploda într-o altă direcție. Programarea la medic a fost o rutină. Doctorul Popa a confirmat ceea ce știam deja, câteva vânătăi minore, o întorsă la încheietură care se va vindeca într-o săptămână.
Nimic care să justifice drama creată de Ștefan. Dar când ne-am întors la mașină, comportamentul lui se înrăutățise. I-am spus, în timp ce îmi puneam centura, că sunt perfect în regulă, că trebuie doar să iau niște Nurofen câteva zile. Am ormăit un MHM, dar nu a pornit motorul imediat. În schimb, și-a scos telefonul și a început să tasteze furios. L-am privit, observând cum mi se încordau umerii la fiecare mesaj. În cele din urmă, telefonul i-a sunat. Era Andreea. Ce? A răspuns el brusc. Da, sunt cu ea acum. Nu s-a răzgândit în legătură cu nimic. Da, știu. A coborât din mașină pentru a continua conversația, lăsându-mă să stau în frig. Prin parbrizul aburit, îi vedeam gesturile exagerate, felul în care se plimba de colo-colo ca un animal în cușcă. Când s-a întors, 10 minute mai târziu, ceva se schimbase în expresia lui. Era o duritate care nu fusese acolo înainte. L-am întrebat dacă totul e în regulă. Totul e perfect, mamă, a răspuns el, pornind motorul. Absolut perfect. În loc să ia drumul familiar spre apartamentul meu, a virat spre est, către zonele industriale care mărgineau căile ferate, spre vechea platformă Tractorul. Nu am spus nimic la început, gândindu-mă că poate a decis să o ia pe un alt drum din cauza traficului. Dar când am trecut de ultimul semafor înainte ca șoseaua să se transforme într-un drum de pietriș, am vorbit în cele din urmă. Ștefan, unde mergem? Voiam să-ți arăt ceva, a răspuns el. Ce să mă arăți? Nu e nimic aici, în afară de... Mamă, m-a întrerupt, cu vocea ciudat de calmă. Cred că trebuie să înveți să te descurci singură. S-a oprit într-o zonă goală, unde drumul de pietriș se întâlnea cu șinele de tren. În depărtare, vedeam siluetele unor hale industriale, dar nimic altceva. Fără case, fără magazine, fără oameni. Doar zăpadă, vânt și sunetul ocazional al unui tren de marfă în depărtare. Ștefan, asta nu e amuzant. Du-mă acasă. A rămas tăcut pentru un moment, cu mâinile pe volan, privind înainte. Când a vorbit, vocea lui era atât de joasă, încât abia o auzeam peste vântul care șuiera. Știi ce mi-a spus Andreea aseară? A spus că ești ca o lintoare. Că te agăți de noi pentru că nu ai nimic altceva în viața ta. Cuvintele m-au lovit ca o palmă. Ștefan, asta e crud. E crud sau e adevărul? S-a întors spre mine și, pentru prima dată în ani, am văzut ceva în ochii lui care m-a speriat. Nu era furie. Era ceva mai rău. Era scârbă. Toată viața ai fost acolo, jucând rolul de martiră. Am sacrificat totul pentru tine, Ștefan. Am avut 3 slujbe pentru tine, Ștefan. Mi-am cheltuit economiile de pensie pe firma ta, Ștefan. Pentru că te-am iubit. Pentru că am vrut să ai oportunități pe care eu nu le-am avut niciodată. Nu, mamă. Ai făcut-o pentru că aveai nevoie să fii necesară. Și acum, că mi-am construit propria viață, că am propria mea familie, încă te aștept să fiu băiețelul tău recunoscător. Am coborât din mașină înainte să mă poată opri. Vântul înghețat mi-a tăiat fața ca niște cioburi de sticlă, dar aveam nevoie de aer, de spațiu pentru a procesa ce auzeam. Intră înapoi în mașină, mamă. Nu până nu-mi spui ce se întâmplă cu adevărat aici. A ieșit și el din mașină, lăsând motorul pornit. Îi vedeam aburul respirației în aerul rece când a țipat. Ce se întâmplă e că m-am săturat. Sătul să mă prefac că îmi pasă de părerea ta despre viața mea. Sătul ca Andreea să trebuiască să șușotească despre tine de parcă ai fi un secret rușinos. Sătul ca fiica mea adolescentă să trebuiască să mintă în legătură cu vizitele la tine pentru că nu vrea să înrănească sentimentele. Fiecare cuvânt era ca o altă lovitură. Dar ce a urmat a fost mai rău. Și sunt în special sătul să mă prefac că nu știu că-mi controlez banii de parcă aș fi un copil. Acolo era adevărul real din spatele tuturor acestora. Ștefan, banii aceia erau pentru a-ți asigura viitorul. Erau pentru a mă controla. Vocea i s-a frânt, dar nu de emoție, ci de ceva mai urât. Până când voi suna avocații și îți voi scoate numele de pe tot. S-a urcat înapoi în mașină. Am așteptat să deschidă ușa pasagerului,
să-mi strige să urc ca să putem merge acasă și să rezolvăm problema. Căldura unui străin îmi salvase viața. Când m-am trezit în salonul de spital, primul lucru pe care l-am văzut a fost un băiat așezat pe scaunul de lângă patul meu. Încă purta uniforma lui de muncitor, de un albastru închis, specifică celor de la CFR. Mâinile lui mari, bătătorite, erau împreunate în jurul unei căni de ceai de spital, iar cearcănele adânci de sub ochi sugerau că stătuse acolo toată noapte. M-a întrebat cum mă simt, imediat ce a văzut că am deschis ochii. Gâtul îmi era uscat ca șmirgelul. Am reușit să șoptesc că mă simt de parcă m-ar fi călcat trenul, iar el a zâmbit la încercarea mea de umor. Medicii spun că ați avut noroc, hipotermie în stadiu incipient, dar am ajuns la timp. Am ajuns, de parcă am fi fost o echipă. L-am întrebat cum îl cheamă. David. David Ionescu. Lucrez, sau mai bine zis, lucram, în tura de noapte, la curățenie în gară. Tocmai ieșeam din tură când v-am văzut. Lucrai? A ridicat din umeri, dar am putut detecta o oarecare tensiune în gest. Tura mea se termina la 6 dimineața. Bănuiesc că a întârziat 3 ore pentru a preda raportul nu a fost bine primit. Realizarea m-a lovit ca un val rece. Și-a pierdut slujba pentru că m-a ajutat. Mi-a spus să nu-mi fac griji, că șeful lui e un tâmpit oricum și că probabil era timpul să-și caute altceva mai bun. Era o lejeritate în felul în care a spus-o, dar am putut vedea îngrijorarea reală în ochii lui. Acest tânăr sacrificase locul de muncă pentru a salva o străină și încerca să mă facă pe mine să mă simt mai bine în legătură cu asta. L-am întrebat dacă are familie. Expresia i s-a înmuiat. Bunica lui a murit anul trecut, erau doar ei doi. El a avut grijă de ea în ultimii ani, după ce suferise un accident vascular cerebral. Părinții? Mama a plecat când avea 12 ani. Tatăl a ridicat din umeri din nou, nu l-a cunoscut cu adevărat. Dar bunica lui, ea l-a crescut bine. Ea l-a învățat că atunci când vezi pe cineva care are nevoie de ajutor, nu treci pe partea cealaltă a drumului. Am simțit cum ceva se destinde în pieptul meu. Iată acest tânăr, care pierduse atât de mult, care în mod clar avea atât de puțin și, cu toate acestea, riscase totul pentru a ajuta o bătrână pe care nici măcar nu o cunoștea. Contrastul cu propriul meu fiu era atât de puternic, încât aproape mi-a tăiat respirația. L-am întrebat de ce a rămas. Paramedicii au venit, m-au adus aici. Ar fi putut pleca. David s-a uitat la mâinile lui, de parcă întrebarea l-ar fi luat prin surprindere. Sincer, nu știa. Voia doar să se asigure că sunt bine. Când a găsit-o pe bunica lui după accidentul vascular, era doar un copil speriat. Nimeni nu a stat cu el la spital. A trebuit să aștepte singur ore în șir, fără să știe dacă ea. S-a oprit și a adres glasul. Bănuiesc că nu a vrut ca altcineva să treacă prin asta. Lacrimile au amenințat să-mi curgă, dar le-am oprit. Am întrebat dacă a sunat cineva să întrebe de mine. Medicii au spus că au încercat să contacteze persoana de urgență, dar numărul nu funcționa. Desigur că nu. Ștefan probabil își schimbase numărul după ce m-a lăsat pe calea ferată. Sau poate pur și simplu nu răspundea la apelurile legate de mine. David, pot să te rog ceva? Mi-a spus că da. L-am întrebat dacă are poșeta mea. A confirmat, s-a aplecat și a ridicat-o de pe podea. Paramedicii o aduseseră cu mine. Am luat poșeta cu mâinile tremurânde și am căutat înăuntru. Portofelul era acolo, dar vizibil mai ușor. Am verificat rapid buletinul, cardul de sănătate, dar toți banii lichizi dispăruseră. Lipsea și cardul de debit. I-am spus, mai mult pentru mine decât pentru David, că cineva mi-a umblat în poșetă. Ce? Nimic important. Dar era important. Foarte important. Pentru că Ștefan avea acces la acel cont de debit. Era un cont comun pe care îl înființaserăm cu ani în urmă, pentru ca el să mă poată ajuta cu cumpărăturile când fusese bolnavă de gripă. Nu-l închiseserăm niciodată. Dar ceea ce Ștefan nu știa era că acel cont conținea exact 1500 de lei. Tot restul, tot ce era important, se afla în conturi despre care el nu știa, sub controlul unor fonduri fiduciare pe care le înființasem cu mare grijă cu ani în urmă. Mihai spunea mereu, Elena, ești prea deșteaptă pentru binele tău.
Dar pentru prima dată în luni de zile, m-am simțit recunoscătoare pentru fiecare instinct paranoic care mă determinase să-mi protejez adevăratele active. David m-a întrebat dacă trebuie să sun pe cineva, poate pe fiul meu. Întrebarea nevinovată m-a lovit ca un pumn. Nu e nimeni de sunat. David mi-a studiat fața cu ochi buni și am putut vedea că nu mă credea complet, dar nu a insistat. O asistentă a intrat să-mi verifice semnele vitale și să mă informeze că aș putea pleca acasă în acea după-amiază, dacă temperatura mi se menținea stabilă. Când a plecat, David s-a ridicat. Ar trebui să mă lase să mă odihnesc. Era sigur că am lucruri de făcut, telefoane de dat. David, așteaptă. Nu voiam să plece. În ultimele 12 ore, îmi arătase mai multă grijă sinceră pentru bunăstarea mea decât propria mea familie în luni de zile. L-am întrebat dacă are unde să stea astăzi. Mi-a răspuns că ar trebui să înceapă să-și caute de lucru, poate să completeze niște cereri. L-am invitat la prânz cu mine, când voi ieși de aici. Era o cafenea drăguță lângă blocul meu, voiam să-i mulțumesc cum se cuvine. Zâmbetul lui a fost sincer și cald. Iar plăcea. După ce a plecat, am rămas întinsă, privind tavanul și gândindu-mă. Ștefan credea că m-a lăsat să mor. Dar, în schimb, mă lăsase să-mi amintesc cine sunt cu adevărat. Sunt Elena Popescu. Am menținut pe linia de plutire o familie timp de 20 de ani după moartea soțului meu. Am construit o firmă de contabilitate de la zero în timp ce creșteam un fiu adolescent. Am investit și am gestionat bani suficient de bine pentru a finanța firma lui Ștefan și a-mi menține propria siguranță financiară. Nu sunt o victimă. Sunt o supraviețuitoare. Și era timpul ca Ștefan să învețe diferența. Am căutat din nou în poșetă, de data asta mai adânc. Acolo era, în buzunarul interior pe care Ștefan nu se deranjase să-l verifice, mica mea agendă de piele. Înăuntru era numărul de care aveam nevoie. Adina Grecu, avocata mea de patrimoniu. Când a sosit o asistentă diferită pentru tura de după amiază, am întrebat-o dacă pot folosi telefonul din salon. Desigur, draga mea. Aveți nevoie de intimitate? Da, vă rog. Am format numărul din memorie. Adina a răspuns la al doilea ton. Cabinet de avocatură Grecu. Adina, sunt Elena Popescu. Elena. Ce mai faci? Nu am mai auzit de tine de luni de zile. Am fost și mai bine. Adina. Am nevoie să activez protocolul Iceberg. A urmat o pauză lungă de la celălalt capăt al firului. Protocolul Iceberg era ceva ce stabiliserăm cu 3 ani în urmă, după ce Ștefan începuse să facă comentarii despre eficientizarea finanțelor mele. Era un plan de contingență care punea toate activele mele sub protecție legală imediată, dacă aș fi simțit vreodată că sunt amenințate. Elena, ești sigură? Odată ce facem asta, va fi foarte greu de anulat. Sunt absolut sigură. Pot să întreb ce s-a întâmplat? I-am povestit totul. Drumul spre spital, conversația din mașină, abandonul pe calea ferată. Când am terminat, Adina a tăcut atât de mult, încât am crezut că s-a întrerupt apelul. Adina. Sunt aici, Elena. Sunt atât de furioasă, încât abia pot vorbi. Dă-n o oră. Totul va fi înghețat până la ora 17. Mulțumesc. Nu mulțum încă. Când vom termina cu asta, fiul tău va descoperi exact cât de mult din viața lui a fost construit pe nisip. După ce am închis, m-am lăsat pe spate pe perne și am închis ochii. Pentru prima dată în ani, m-am simțit cu adevărat în controlul propriei vieți. Când David s-a întors în acea după-amiază pentru a mă însoți la prânz, era ceva diferit în postura mea. A observat imediat. Arăta mai bine, mai puternică. Mă simțea mai puternică. L-am luat de braț în timp ce mergeam spre parcare. David, pot să te mai întreb ceva? Desigur. Ce ai face dacă cineva te-ar trăda? Cineva în care ai avut încredere deplină. Depinde. Vorbim despre trădare sau despre supraviețuire? Întrebarea m-a surprins prin perspicacitatea ei. Care e diferența? Trădarea e personală. Te rănește pentru că ți-a frânt încrederea. Dar supraviețuirea e atunci când cineva decide că viața ta nu valorează nimic pentru ei.
Asta e o altă linie. Și ce faci când cineva trece acea linie? Ștefan este pe punctul de a prin primele semne că lumea lui se prăbușește, dar mai întâi, eu și David trebuia să luăm prânzul. Am ales micul bistro grecesc de la colțul blocului meu, nu pentru că mâncarea era excepțională, ci pentru că patronul, domnul Costică, mă știa de ani de zile. Era unul dintre puținele locuri unde încă mă simțeam ca o persoană reală, nu ca o obligație. M-a întâmpinat de îndată ce am intrat, ștergându-și mâinile pe un șort spătat. Doamna Elena. Nu v-am mai văzut de săptămâni. Pe unde ați umblat? I-am răspuns zâmbind că am fost plecată în aventuri. I l-am prezentat pe David și am observat cum domnul Costică a evaluat instantaneu situația. O femeie în vârstă cu un tânăr care în mod clar nu era din familie, amândoi cu hainele ușor șifonate, ea cu o expresie mai hotărâtă decât de obicei. Domnul Costică era un grec de școală veche, știa să recunoască pe cineva care a trecut prin greutăți. Ne-a spus să ne așezăm unde vrem, că prânzul e din partea casei. Am protestat, dar a insistat. În cei 30 de ani de când era în România, învățase că atunci când cineva îi calcă pragul cu privirea aceea în ochi, are nevoie de mai mult decât de mâncare, are nevoie să știe că încă mai există oameni buni pe lume. Ne-am așezat la o masă lângă fereastră, de unde puteam vedea blocul meu de peste drum. David a comandat un gyros simplu, eu am cerut ce comandam mereu aici, o ciorbă de burtă. Mâncare de suflet, cum îi spun românii. După ce domnul Costică s-a îndepărtat, David m-a întrebat direct dacă vreau să vorbesc despre ce s-a întâmplat cu adevărat ieri. I-am spus că nu înțeleg la ce se referă. Mi-a răspuns că încă a găsit o femeie de 68 de ani pe calea ferată, în plină iarnă, purtând doar o haină subțire și fără un telefon funcțional. Asta nu e un accident. I-am studiat fața. Nu era curiozitate morbidă acolo, doar îngrijorare autentică și altceva, genul de înțelegere care vine din a fi văzut prea multă cruzime în propria viață. I-a mărturisit că fiul meu m-a lăsat acolo. De ce? Întrebarea simplă m-a dezarmat mai mult decât ar fi putut o face orice expresie de groază. Pentru că el crede că sunt o povară. Pentru că soția lui crede că sunt jenantă. Pentru că m-am oprit, căutând cuvintele. Pentru că voiau banii, fără responsabilitatea care venea cu ei. David a dat din cap încet. Banii sunt protejați. Au fost de ani de zile. Răposatul meu soț era paranoic în privința acestor lucruri și se pare că am moștenit și eu o parte din paranoia lui. Bine. Da, bine. Pentru că oricine își lasă mama să moară într-un viscol nu merită niciun fel de recompensă pentru asta. Mâncarea noastră a sosit și am mâncat în tăcere confortabilă pentru câteva minute. Dar telefonul meu, cel de la spital pe care îl împrumutasem, a început să sune. Era Adina. Elena, unde ești? La prânz. Gata. Gata. Toate accesele înghețate, de la ora 16:47. Liniile de credit, conturile fiduciare, garanțiile firmei, totul. Am depus și documentația pentru a transfera administrarea fondului principal la biroul meu, așa cum am discutat. Cât timp până își dă seama? Depinde când încearcă să folosească un card de credit sau să acceseze fondurile companiei. Dar, Elena, mai e ceva. Am primit un telefon acum 20 de minute de la banca ta, întrebând despre o activitate neobișnuită în contul tău de debit. Stomacul mi s-a strâns. Ce fel de activitate? Cineva a încercat să transfere 50.000 de lei într-un cont extern în această dimineață. Transferul a fost blocat deoarece banca a observat că a provenit de la o adresă IP diferită de cea obișnuită și pentru că suma era neobișnuit de mare pentru acel cont am simțit o furie rece așezându-se în piept. Trebuie să fi fost Ștefan. Trebuie să-mi fi luat cardul de debit când mi-a umblat în poșetă. Ți-a umblat în poșetă? După ce m-a lăsat pe calea ferată. Cineva mi-a luat banii și cardul de debit. Nu putea fi decât el, a urmat o pauză lungă. Când Adina a vorbit din nou, vocea ei avea o ascuțime pe care nu o mai auzisem. Elena, asta e furt. Furt de la o persoană în vârstă. Dacă vrei, poți să-l arstezi pe fiul tău în această după-amiază. Oferta a plutit în aer între noi. O parte din mine, partea care încă simțea frigul mușcându-mi fața în timp ce priveam luminile din spate ale mașinii lui dispărând, voia să spună da imediat. Dar m-am uitat la David,
care în mod clar putea auzi ambele părți ale conversației, și am văzut ceva în expresia lui care m-a făcut să ezit. Nu încă, i-am spus Adinei. Vreau să văd ce face când își dă seama că banii reali au dispărut. Ești sigură? Sunt sigură. Dar documentează tot. Dacă decide să înrăutățească lucrurile, vreau să am opțiuni. După ce am închis, David s-a plecat înainte. Pot să vă întreb ceva personal? În acest moment, nu cred că mai există ceva ce nu este personal. De ce nu vreți să fie arestat? A încercat să vă fure bani după ce v-a lăsat să muriți. Era o întrebare bună. De ce nu voiam ca Ștefan să fie arestat? Merita. Orice instanță din țară l-ar fi condamnat pentru ce a făcut. Pentru că vreau să aibă șansa de a alege să facă ceea ce trebuie. Dacă îl arestez acum, va putea mereu să-și spună că a fost victima unei neînțelegeri. Dar dacă îi dau șansa să vină să-și ceară scuze, să îndrept lucrurile, și în schimb alege să pluseze, atunci va ști ce fel de persoană este cu adevărat. David a zâmbit, dar a fost un zâmbet trist. Bunica mea spunea ceva asemănător. Spunea că nu poți schimba oamenii, dar le poți da suficientă funie să se spânzure singuri. Bunica ta sună ca o femeie înțeleaptă. Era. Spunea și că adevărata măsură a unei persoane nu era cum îi trata pe cei care puteau face ceva pentru ea, ci cum îi trata pe cei care nu puteau face nimic. Aceste cuvinte au rămas cu mine în timp ce terminam prânzul. Mi-am dat seama că Ștefan petrecuse atât de mult timp gândindu-se la mine ca la cineva care nu putea face nimic pentru el, încât uitase complet că puteam face lucruri împotriva lui. Telefonul meu a sunat din nou. De data asta, era un număr pe care nu-l recunoșteam. Alo? Mamă! Vocea lui Ștefan suna tensionată, aproape frenetică. Unde naiba ești? La prânz. La prânz? Te-am căutat peste tot. M-am întors unde te-am lăsat și nu erai acolo. Interesant. Deci se întorsese să mă caute. Asta era ceva. Când te-ai întors, Ștefan? Azi dimineață, pe la 8. Mamă, se întâmplă ceva ciudat cu conturile. Așa? Cardul meu de credit a fost refuzat la Starbucks și când am sunat la bancă, au spus ceva despre fonduri înghețate. Și apoi, când am încercat să accesez contul de rezervă al firmei. Contul de rezervă al firmei, care este garantat de activele mele? Da, acela. Mamă, ce se întâmplă? Puteam auzi panica reală în vocea lui acum. Nu doar confuzie sau frustrare, ci frică autentică. Unde ești acum, Ștefan? La birou. Mă rog, în parcarea biroului. Nu pot intra pentru că și cardul meu de acces a fost dezactivat. Bănuiesc că e greu să menții un birou când nu poți plăti chiria. Mamă, asta nu e amuzant. Ce ai făcut? Ceea ce ar fi trebuit să fac cu ani în urmă, Ștefan. M-am protejat. Te-ai protejat? Sunt fiul tău. Da, ești. Ești fiul care m-a lăsat să mor într-un viscol pentru că a crezut că ar fi mai convenabil să fiu moartă. A urmat o tăcere lungă la celălalt capăt al firului. Când a vorbit din nou, vocea îi se schimbase. Mai puțină panică, mai mult calcul. Uite, poate am reacționat exagerat ieri. Poate că a te lăsa să mergi pe jos nu a fost cel mai bun lucru. A te lăsa să merg pe jos? Adică, aș fi putut gestiona situația mai bine. Dar, mamă, trebuie să rezolvăm asta. Am angajați, am responsabilități. Nu poți distruge viețile altor oameni pentru că ești supărată pe mine. Și iată, nici măcar o scuză reală. Doar manipulare și sugestia că eu eram cea iresponsabilă. Ștefan, te-ai întrebat vreodată cum am supraviețuit aseară? Evident, ai găsit o modalitate de a ajunge acasă. Un străin m-a salvat. Un om de serviciu care a văzut o bătrână prăbușindu-se în zăpadă și a chemat o ambulanță. Am petrecut noaptea în spital, tratată pentru hipotermie. O altă pauză, mai scurtă de data asta. Ei bine, mă bucur că ești bine. Dar acum trebuie să ne concentrăm pe rezolvarea acestei neînțelegeri. Nu există nicio neînțelegere, Ștefan. Există consecințe. Mamă, fii rezonabilă. Sunt perfect rezonabilă.
Îmi protejez activele de cineva care a încercat să-mi fure 50.000 de lei în această dimineață. Ștefan avea să-și primească nota de plată, dar mai întâi trebuia să-mi recuperez câteva lucruri esențiale din apartament. David m-a ajutat să urc, după prânzul care mi-a readus un pic de viață în obraj. Când am ajuns la etajul 5, am auzit țipetele încă de pe hol. Deschide ușa asta, mamă! Știu că ești acolo. Era Ștefan, stând în fața ușii mele, lovind cu pumnul în toc. Andreea era lângă el, ținând telefonul în mână de parcă ar fi filmat scena. I-am șoptit lui David că ne filmează. A încuvințat din cap, spunând că probabil o face pentru a arăta cât de nerezonabilă sunt. I-am privit de la colțul holului. Ștefan arăta groaznic, părul ciufulit, aceleași haine de ieri, ochii injectați cu sânge. Andreea, în schimb, arăta perfect aranjată, coafată și machiată discret, de parcă totul ar fi fost doar un alt tip de spectacol social pentru ea. A strigat și ea spre ușă, cu o voce pițigăiată care îmi zgâria auzul. Elena, asta e ridicol. Ieși acum și repară mizeria pe care ai creat-o. Mizeria pe care am creat-o, am murmurat eu. David mi-a pus o mână bâlâândă pe braț. M-a întrebat dacă există o altă cale de a intra în apartament. I-am spus că da, există o scară de incendiu care leagă balconul meu de cel al doamnei Tănase de la etajul 4. Am întrebat-o dacă am încredere în doamna Tănase. Mai multă decât în propria mea familie, se pare. Am coborât un etaj și am bătut la ușa doamnei Tănase. Era o femeie de 75 de ani, care locuia în bloc de când mă mutasem și eu, și care făcea cel mai bun ceai de tei din cartier. Când a deschis ușa, s-a uitat la mine, apoi la David, apoi din nou la mine. Auzind zgomotul de sus, a înțeles imediat situația, la fel ca domnul Costică. Avea acel dar de a citi oamenii și situațiile dintr-o privire. Mi-a spus că am probleme cu familia și m-a invitat înăuntru, oferindu-se să ne facă un ceai după ce îmi rezolv treburile. I-am mulțumit și am urcat pe balconul ei. Mi-a luat mai puțin de 5 minute să mă cațăr pe scara de incendiu și să intru în propriul meu apartament. Îi auzeam pe Ștefan și Andreea certându-se încă pe hol, dar acum conversația lor se schimbase. Poate ar trebui să chemăm poliția, spunea Andreea. Să raportăm că este incapacitată mental. Ștefan i-a tăiat-o, spunând că nu va funcționa, că ar avea nevoie de evaluări medicale, de martori. Dar ce zici de portar? Sau de tipul ăla care era cu ea la restaurant? Pun pariu că profită de ea. I-am văzut prin geam când am trecut pe lângă cafenea. Îi dădea bani sau ceva de genul. Ștefan a tăcut o clipă. Apoi a spus, Andreea, ești un geniu. Am împachetat rapid haine pentru câteva zile, medicamentele, laptopul și, cel mai important, cutia de pantofi din dulap care conținea toate documentele mele importante. Am luat și reportofonul digital pe care îl folosisem pentru ședințele de la muncă cu ani în urmă. Când am coborât pe scara de incendiu, l-am auzit pe Ștefan bătând din nou în ușă, dar acum striga lucruri diferite. Mamă, știm că e cineva acolo care profită de tine. O să sunăm la protecția copilului, pardon, a adultului. David mă aștepta în apartamentul doamnei Tănase cu o expresie sumbră. L-am întrebat dacă a auzit. Fiecare cuvânt. Încearcă să construiască un caz că ești manipulată de mine, pentru a putea prelua controlul finanțelor tale. Doamna Tănase a apărut cu o tavă cu ceai. Fiul dumneavoastră e foarte zgomotos. Și foarte nepoliticos. Nu-mi place. Nici mie nu-mi place prea mult în acest moment, doamnă Tănase. Mi-a spus că are o canapea foarte confortabilă, dacă am nevoie unde să stau. Oferta m-a mișcat atât de tare, încât aproape am plâns. Iată o altă străină, bine, nu chiar o străină, dar nici familie, oferind ajutor fără a cere nimic în schimb. I-am mulțumit, dar i-am spus că e mai bine să nu fiu în clădire pentru câteva zile, nu voiam să-i creez probleme. M-a întrebat unde voi merge. M-am uitat la David. De fapt, am o idee mai bună, a spus el, vecinul meu e plecat din oraș pentru 2 săptămâni, vizitează familia în Italia. M-a rugat să am grijă de locuința lui. E o garsonieră, nimic luxos, dar e curată și are tot ce-i trebuie. I-am spus că nu-i pot cere asta. Nu-mi cereți, vă ofer. Doamna Tănase a dat din cap aprobator. E un băiat bun.
Acceptați ajutorul când este oferit cu inima deschisă. O oră mai târziu, mă instalam într-un mic apartament din cartierul Tractorul. Era modest, dar curat, cu o bucătărie mică și o vedere spre o curte interioară unde copiii jucau fotbal în ciuda frigului. David m-a ajutat să-mi despachetez puținele lucruri, apoi s-a așezat la măsuța din bucătărie în timp ce eu pregăteam cafeaua. M-a întrebat ce cred că voi face acum. Sincer, nu știam. O parte din mine voia pur și simplu să dispară, să se mute în alt oraș, să o ia de la capăt. Și cealaltă parte? M-am gândit la întrebare în timp ce turnam cafeaua. Cealaltă parte își amintește ceva ce spunea soțul meu. Spunea că atunci când cineva îți arată cine este cu adevărat, trebuie să-l crezi de prima dată. Ștefan mi-a arătat cine este. Da, dar mai sunt și alte persoane implicate. Fiica lui, Raluca. Prietenii mei, bine, nu mai am mulți prieteni, dar sunt oameni ca domnul Costică și doamna Tănase care ar putea fi afectați dacă lucrurile se înrăutățesc cu adevărat. Telefonul meu a sunat. Era Adina. Elena, trebuie să vorbim despre ceva. Ești într-un loc sigur? Da, ce s-a întâmplat? Am primit un telefon de la un avocat care îl reprezintă pe fiul tău. Amenință că te vor da în judecată pentru ceea ce ei numesc manipulare financiară a unei persoane în vârstă. Sugerează, de asemenea, că ai putea fi influențată în mod nejustificat de o terță parte. M-am uitat la David, care putea auzi clar conversația. A clătinat din cap, dar nu părea surprins. Cât de serios este asta? Nu foarte serios, din punct de vedere legal. Ai documentație clară că aceste protecții au fost stabilite cu ani înainte de oricare dintre aceste evenimente. Dar, Elena, am mai primit un telefon. De la un reporter. Un reporter? Numele lui este Andrei Ionescu. Spune că lucrează la un articol despre abuzul financiar asupra persoanelor în vârstă și că numele fiului tău a apărut în investigația sa. Cum? Aparent, când toate acele active au fost înghețate ieri, au declanșat niște sisteme de alertă automată. Băncile trebuie să raporteze anumite tipuri de activități financiare neobișnuite, în special atunci când implică sume mari de bani și persoane în vârstă. Inima mi-a luat-o la goană. Asta va deveni public? Nu neapărat. Reporterul vrea să vorbească cu tine, dar nu trebuie să spui nimic. Totuși, Elena, cred că ar trebui să iei în considerare să vorbești cu el. De ce? Pentru că fac asta de 15 ani și ceea ce ți-a făcut fiul tău nu este unic. Se întâmplă tot timpul. Persoane în vârstă manipulate, amenințate sau abandonate de rude care le vor banii. Și majoritatea victimelor nu vorbesc niciodată, pentru că le este rușine sau pentru că nu vor să-și rănească familia sau pentru că nu au resursele necesare pentru a lupta. M-am uitat pe fereastră la copiii care se jucau în curte. Unul dintre ei, un băiețel, căzuse și plângea. Imediat, ceilalți copii s-au oprit din joacă și au alergat să-l ajute. Fără entare, fără a calcula ce ar obține din asta. Era genul de bunătate instinctivă pe care Ștefan o pierduse undeva pe drum. Reporterul pare legitim. I-am verificat munca. A câștigat premii pentru reportaje de investigație despre neglijența în căminele de bătrâni și escrocheriile care vizează persoanele în vârstă. Nu este un jurnalist de scandal. Pot să mă gândesc la asta? Desigur. Dar, Elena, mai trebuie să știi ceva. Fiul tău a mers primul la presă. Ce vrei să spui? Există o postare pe rețelele de socializare de pe contul companiei sale, de azi dimineață. O postare despre cum navighează o criză de familie și cere gânduri și rugăciuni în această perioadă dificilă. Pictează situația de parcă tu ești cea care cauzează probleme. Am simțit din nou acea furie rece. Dar de data asta era diferită. Nu era personală. Era un fel de furie clinică, calculată. Trimitem contactul reporterului. Ești sigură? Nu în totalitate. Dar cred că este timpul ca cineva să-mi spună și mie partea de poveste. După ce am închis, David mă privea cu o expresie pe care nu o puteam citi complet. Ce? Nimic. Doar că mă amintește de bunica mea, când a decis în cele din urmă să-l înfrunte pe proprietarul care încerca să o evacueze din apartament. Avea aceeași privire. Ce s-a întâmplat cu proprietarul?
S-a dovedit că înșela mai mulți chiriași în vârstă. Când bunica mea a vorbit, au vorbit și alții. Și pentru prima dată de când Ștefan mă lăsase pe calea ferată, chiar am crezut-o. Andrei Ionescu a sosit la apartamentul împrumutat 2 zile mai târziu, purtând un reportofon digital și o expresie pe care am recunoscut-o imediat. Era aceeași privire pe care o avusesem și eu când lucram la cazuri de contabilitate judiciară, determinarea liniștită a cuiva care a văzut prea multe cifre care nu se potrivesc. Era mai tânăr decât mă așteptasem, poate în jur de 29 de ani, cu părul ondulat și ochelari pe care îi împingea constant în sus pe nas. David insistase să rămână în timpul interviului, așezat în colț ca un gardian tăcut. Mi-a mulțumit că am fost de acord să vorbesc cu el, știind că trebuie să fie dificil. I-am spus să-mi zică Elena și că, da, este dificil, dar necesar. Andrei și-a așezat reportofonul pe măsuța de cafea și l-a pornit. Înainte de a începe, a vrut să clarifice ceva. Nu era vorba despre răzbunare sau umilirea cuiva anume. Lucra la o serie despre modelele de abuz financiar asupra persoanelor în vârstă, în special atunci când implică membrii ai familiei. M-a întrebat dacă vreau să-mi folosească numele. Doar dacă vreau eu. Putea păstra toate detaliile de identificare anonime, dacă preferam. M-am gândit la asta. O parte din mine voia ca toată lumea să știe exact ce a făcut Ștefan. Dar o altă parte, partea care încă își amintea cum îl învățase să meargă pe bicicletă, voia să-l protejeze de consecințele propriilor acțiuni. Să rămână anonim deocamdată, dar vreau ca povestea să fie spusă corect. Desigur. Andrei și-a consultat notițele. M-a rugat să-i povestesc despre aranjamentele financiare pe care le aveam cu fiul meu. I-am spus totul. Cum finanțasem studiile universitare ale lui Ștefan după moartea lui Mihai. Cum îmi retrăsesem banii din pilonul ei de pensii, mai devreme, pentru a-i ofer capitalul de pornire pentru firma lui. Cum structurasem conturile astfel încât să poată accesa linii de credit garantate de activele mele, dar cu condiția ca eu să păstrez controlul final. Și el știa despre aceste garanții? Le știa, dar nu le înțelegea. Ștefan a fost întotdeauna inteligent, dar niciodată cu banii. A presupus că, deoarece putea accesa fondurile, avea și control asupra lor. Când a început să se schimbe relația, am făcut o pauză, amintindu-mi când firma lui a început să aibă succes, când a intrat Andreea în peisaj. Dintr-o dată, nu mai eram mama care m-a ajutat să construiesc asta, ci mama care mă trage înapoi. Poți fi mai specifică? A început cu lucruri mărunte. Comentarii despre apartamentul meu fiind inadecvat pentru reuniunile de familie. Sugestii că ar trebui să-mi simplific finanțele. Presiune pentru a le ofer controlul complet asupra conturilor, pentru a face totul mai ușor pentru toată lumea. Andrei lua notițe rapid. Și incidentul care a dus la înghețarea activelor? Am povestit despre accidentul de mașină, programarea la medic, abandonul pe calea ferată. Andrei a rămas foarte tăcut în timpul acestei părți, cerând doar ocazional clarificări cu privire la detalii specifice. Ai vreo dovadă a acestui lucru? David poate corobora găsirea mea acolo. Dosarele de la spital arată că am fost tratată pentru hipotermie. Și am eitat. Am asta. Am scos micul meu reportofon digital. Am înregistrat conversația telefonică pe care am avut-o cu Ștefan a doua zi, când m-a sunat legătură cu înghețarea conturilor. L-ai înregistrat fără știrea lui? Da. În România, consimțământul unei singure părți pentru înregistrări este suficient, deci este legal. Și sincer, după ce se întâmplase, am simțit că trebuie să mă protejez. Pot să o ascult? Am pus înregistrarea. Vocea lui Ștefan a umplut mica încăpere, plină de panică și indignare, dar vizibil goală de orice scuză reală sau îngrijorare pentru bunăstarea mea. Când am ajuns la partea în care a spus poate că a te lăsa să mergi pe jos nu a fost cel mai bun lucru, l-am văzut pe Andrei schițând o grimasă. Asta e destul de condamnabil, a spus el când s-a terminat. Ceea ce m-a șocat cel mai mult a fost că nici măcar nu a întrebat cum am supraviețuit. A presupus doar că am găsit o modalitate de a ajunge acasă. David a vorbit pentru prima dată de la începutul interviului. Când am găsit-o, era inconștientă în zăpadă. Dacă aș fi lucrat o altă tură sau dacă aș fi luat un alt drum spre casă. Andrei s-a întors spre el, ți-ai pierdut slujba pentru că ai ajutat-o? Da, dar a meritat.
Ai luat în considerare măsuri legale împotriva fiului tău? Întrebarea pe care o evitasem. Avocata mea spune că am un caz solid pentru mai multe capete de acuzare. Abandonul unei persoane în vârstă, furt, posibil tentativă de omor, dacă un procuror vrea să fie agresiv în privința asta. Dar este fiul meu. Și sunt și alte persoane care ar putea fi rănite în acest proces. Fiica lui. Puținii mei prieteni rămași. Chiar și angajații lui, care nu au nicio vină. Andrei a dat din cap încet. Ce sper să obții povestind povestea ta? Vreau ca alte persoane în situația mea să știe ca opțiuni. Că nu trebuie să accepte să fie tratate ca niște poveri sau inconveniente doar pentru că îmbătrânesc. Și vreau ca familiile care ar putea lua în considerare să facă așa ceva să înțeleagă consecințele reale. Consecințe? Ștefan a crezut că poate pur și simplu să scape de mine și să aibă în continuare acces la tot ce am construit. A crezut că structura financiară pe care o creaserăm era doar o formalitate. Dar acele structuri există dintr-un motiv. Și acum experimentează cum e să construiești cu adevărat ceva de la zero. Fără banii mei, fără garanțiile mele, fără sprijinul meu. Dacă poate reuși, atunci poate că merită să aibă succes. Dacă nu, am ridicat din numeri. Atunci bănuiesc că vom descoperi din ce era făcută cu adevărat firma lui. Andrei a continuat să întrebe încă o oră, concentrându-se pe aspectele mai largi ale cazului. Cum sistemele financiare pot fi folosite atât pentru a proteja, cât și pentru a controla persoanele în vârstă. Importanța unei planificări patrimoniale adecvate. Semnele de avertizare ale abuzului financiar asupra vârstnicilor. Când a terminat, și-a pus reportofonul deoparte și m-a privit direct. Elena, pot să te întreb ceva personal? Continuă. Sper ca fiul tău să vadă asta și să se schimbe? Să vină să-și ceară scuze? Era o întrebare bună. Speram. Sincer, nu știu. O parte din mine vrea să creadă că băiatul pe care l-am crescut este încă acolo, undeva. Dar o altă parte din mine și-a dat seama că poate acea parte din el s-a pierdut cu mult timp în urmă și pur și simplu nu am vrut să recunosc. Și dacă nu se schimbă? Dacă asta nu-l face să reflecteze? Atunci, cel puțin, voi ști că am făcut tot ce am putut. Și poate că voi ajuta pe altcineva să evite să treacă prin același lucru. După ce a plecat Andrei, eu și David am stat în tăcere pentru o vreme. În cele din urmă, el a vorbit. Cum te simți? Ciudat. De parcă aș fi trecut un fel de linie. Crezi că ai făcut ceea ce trebuie? Întreabă-mă peste o săptămână. În acea seară, Adina m-a sunat cu noutăți. Ștefan angajase un nou avocat, unul mai agresiv, care amenința cu tot felul de acțiuni legale. Dar începuse să dea și niște telefoane interesante. Ce fel de telefoane? Către potențialii investitori. Se pare că încearcă să strângă capital pentru a-și menține firma pe linia de plutire fără garanțiile tale. Și, conform surselor mele, nu merge bine. Se pare că, atunci când investitorii fac verificări reale asupra modelului său de afaceri, descoperă că o mare parte din activele sale erau, de fapt, ale tale. Dar angajații lui? Unii au început deja să-și caute alte locuri de muncă. Se duce vorba că firma s-ar putea să nu fie atât de stabilă pe cât părea. M-am simțit prost pentru asta. Aci oameni nu aveau nicio vină pentru deciziile lui Ștefan. Adina, există vreo modalitate de a-i proteja pe angajați dacă firma se prăbușește? Te gândești să sprijini un fel de pachet de compensații? Poate. Ar trebui structurat astfel încât Ștefan să nu poată accesa banii. Dar, Elena, ești prea generoasă pentru binele tău. Nu e generozitate. E dreptate. Aci oameni au avut încredere în Ștefan, la fel ca mine. Diferența este că ei nu au protecții financiare. Lasă-mă să văd ce pot face. A doua zi, s-a întâmplat ceva neașteptat. David m-a ajutat să configurez un laptop împrumutat pentru a începe să lucrez la ceea ce el numise proiectul site-ului web, când mi-a sunat telefonul. Era Raluca. Bună, pot să te văd? Desigur, draga mea. Unde ești? La școală, dar termin la ora 15:30. Pot lua autobuzul până unde ești.
Părinții tăi știu că mă sun? Nu. Și aș prefera să nu afle. Te rog, buni, trebuie să vorbesc